Deja al doilea an, profesorii de la facultățile de pictură și unesc imaginațiile într-o comună galerie de primăvară. În această expoziție sunt panotate lucrări executate în tehnici diferite, momente care transcend de la realismul figurativ clasic până la abstractizarea ideilor propuse de fiecare artist în parte. Evenimentul este un bun prilej pentru studenți de a găsi niște afinități în ceea ce spune profesorul la ore și ce creează un artist. Chiar este superbă această expoziție, deoarece acum noi ne aflăm în practică plein-air și putem să ne inspirăm puțin sau să furăm într-un fel niște idei, de la profesorii noștri. Totodată, expoziția este un apel și pentru simpli spectatori care ar fi timpul să înțeleagă despre ce vorbesc artiștii plastici, susțin ei. Spectatorii noștri ar trebui să se mai cultive, să mai ia o carte, acum se deschide, se uită pe net, accesează de fel de site-uri și așa mai departe și de ce nu, să mai ia un dicționar de artă. Și atunci, încet, încet, oamenii știu despre ce este vorba. În multe cazuri, vedeți, sunt niște peisaje, niște flori, niște portrete, dar fiind transpuse în culoare, în linie, în anumite reguli compoziționale, ele capătă complet o altă conotație. Ele capătă o situație de farmec, dacă doriți, de amăgeală ușoară și omul este prins de aceasta, el dorește să fie dus așa ca într-un vis. Și asta e, după mine, fenomenul artei. Expoziția profesorilor este deschisă până pe 17 mai. Inga Ciobotari, Dumitru Volcov pentru Cotidian.